Sunt peste 50 de ani de la moartea primului dictator comunist al României, Gheorghe Gheorghiu Udeș. 19 martie 1965 a fost data la care a murit. Era un deznodământ așteptat. Boala fatală se declanșase cu puține luni în urmă. Au fost chemați cei mai buni medici din țară să-și spună cuvântul. S-a făcut o încercare cu medici aduși de la Paris, dar același verdict. Prea târziu. Era vorba de un cancer galopant. Moartea sa a dat naștere la nenumărate speculații. Mulți au văzut în această dispariție subită mâna Moscovei. Kremlinul căuta un înlocuitor pentru Dej ca să scape de un vasal indisciplinat. Intrigile înlocuirii lui Hrușciov cu Brejnev îi ținuse pe sovietici ocupați. Dar în ianuarie, Dej participase la Varșovia la o întrunire cu șefii statelor comuniste din Europa. S-a spus că fusese iradiat, iar cancerul lui galopant își avea aici cauza. Altă versiune susține că iradierea lui Dej a început mai devreme. O piatră misterioasă primită cadou care se afla pe biroul lui Dej era o bucată de uraniu. Era expus câteva ore pe zi iradierii, fără să-și dea seama. Mai mulți colaboratori ai lui Dej au murit de cancer în perioada următoare. Oare e asta o coincidență? Alții, deși îl vizitau zilnic, nu au avut de suferit. O altă versiune susține că boala fatală s-a declanșat mai devreme cu un an, dar cei rămași fideli Moscovei din anturajul lui nu au luat măsurile necesare pentru a-l îngriji. Mai mult au fost chemați doctori sovietici care i-au administrat un tratament inadecvat. Cine era cel care conducea din umbră acest complot? Ceaușescu? Faptul că Gheorghiu Udeș a fost iradiat la Moscova în iunie 63 a fost confirmat și de un fost ofițer de securitate care a ținut să-și păstreze anonimatul. Argumentul e stupefiant, și anume că 3 din cei 4 ofițeri care asigurau garda personală lui Udeș au murit tot de cancer, spune istoricul serviciilor secrete. În cartea Duplicitarii, o istorie a serviciilor de informații. Și totuși, oficial Udeș a murit în patul lui, de moarte bună, adică din cauze naturale, ca și Stalin, ca și Lenin, marii lui înaintași. Într-o zi de sfârșit de februarie anului 65, mai în glumă, mai în serios, Dej ar fi exclamat către generalul Pacepa aflat în vizită. M-a otrăvit KGB-ul. La acea întâlnire de taină, după spusele lui Pacepa, mai era de față și nelipsitul Chivu Stoica, care nu a scăpat prilejul de a pune gaz peste foc, amintind de cazul Togliatti, o victimă certă a KGB-ului, iradiat la Ialta. Asasinat la Moscova, susține Pacepa că i-ar fi șoptit la ureche câteva luni mai târziu Ceaușescu, atunci când i-ar fi ordonat să-i procure detectoare de radiații din Occident. Generalul Pacepa a adus ca argument în favoarea teoriei iradierii lui Dej afirmațiile lui Ceaușescu, care îl informase despre cei 10 lideri pe care Kremlinul i-a ucis sau a încercat să-i ucidă. Gheorghiu Dej ar fi fost unul dintre ei. Alții, lideri din Ungaria, Lucrețiu Pătrășcanu și Gheorghe Gheorghiu Dej din România, Slansky din Cehoslovacia, chiar speculații și despre președintele american Kennedy. Mergând însă mai adânc în timp, vom observa că deja a avut după o vizită la Moscova în 63 o intervenție chirurgicală, urmată de un verdict de pacient sănătos și de o medicamentație diametral opusă bolii de cancer. Și mai adânc, conform relatărilor acelui șef de cabinet, Paul Svetcu, În toamna lui 56, Miron Constantinescu i-ar fi dăruit lui Dej o casetă cu uraniu extras de societatea Sovrom Quartit. Rezultatele anchetei privind cauza reală a morții lui Gheorghiu Dej au fost ținute la strict secret de Nicolae Ceaușescu pentru a-și asigura o domnie cât mai reușită și lungă în slujba partidului, fără îndoială că în situația în care rezultatele anchetei ar fi fost cunoscute imediat de opinia publică, reacția Kremlinului putea fi imprevizibilă, iar succesorul lui Dej o nouă victimă. Departe de a fi un lider naționalist, Ceaușescu ar fi fost vândut Moscovei. El fusese școlit la sfârșitul anilor 40 la Academia Militară și întors în țară a fost făcut general și sub protecția Kremlinului a avansat rapid în ierarhia de partid. În 55 era numit secretar al PMR, omul numărul 2 în partid. Această ascensiune fantastic de rapidă nu se putea face decât cu sprijin sovietic. Scenariul spune că în 89 Ceaușescu a fost doborât de Moscova, tocmai pentru că și-ar fi trădat angajamentele față de Kremlin, începând cu discursul din piața Palatului ținut după invadarea Cehoslovaciei, când a atacat vehement acțiunea Armatei Roșii. De atunci ar fi preluat sprijinul occidental și al lumii a treia în detrimentul Kremlinului, dar toată povestea a început în 1965 la moartea lui Dej, când Moscova l-a susținut pe Ceaușescu să preia puterea.
În vreme ce populația se hrănea cu zvonuri, în culise se disputa succesiunea lui Dej. Gheorghe Apostol, Ion Maurer, Alexandru Drăghici, Chivu Stoica, Nicolae Ceaușescu. Intrigile s-au declanșat dinainte să moară Dej. Familia a fost repede scoasă din joc, chiar de aceia care până atunci probaseră a fi slujile cele mai umile ale clanului Dej. Mai ales cu preferata lui, Lica, mai cunoscută pentru traiul ei costisitor, plăcerile luxului, amanți și aparițiile în filme. Deși nu avea pic de talent, presa o ridica în slăvi. A circulat atunci o vorbă de duh. Lica Gheorghiu e tarentată. A trebuit să fie urgent chemată în țară să asiste la funeralii. Ceaușescu dorea pentru el șefia, era secretar al partidului de 10 ani și cunoștea toate cadrele importante ale partidului. El îi selectase la toate nivelurile șefii, îi numise în posturile pe care le ocupau. Răspundea de sectoarele cheie ale puterii, armata, securitatea, justiția, miliția. Era cunoscut ca un dur, era tenace și extrem de ambițios. Când era clar la ce deznodământ va duce boala lui Dej, el a cerut membrilor biroului politic să nu-i mai facă vizite lui Dej acasă. Pretextul a fost că bolnavul era prea obosit și vizitele îi fac rău. Cu această manevră l-a izolat pe Dej de rivali. La fel procedase Stalin când s-a declanșat boala lui Lenin. Singurul cel mai vizitat era Maurer. Ceaușescu a acționat rapid. Scopul lui era să-și găsească partizani și să anuleze ultima voință politică a lui Dej. S-a asigurat întâi de fidelitatea lui Drăghici, complicele lui. Al doilea tras în complot a fost Chivu Stoica, căruia i-a promis că va rămâne președinte al Consiliului de Stat, iar cu 3 voturi deja l-a atras pe Maurer, căruia i-a promis că va rămâne prim-ministru. Bodnăraș și-a dat seama cum înclina balanța și s-a raliat taberei pro-Ceaușescu. Așa a preluat Ceaușescu puterea. În a doua jumătate a lunii ianuarie 65, tovarășul Gheorghe Gheorghiu Dej a prezentat semnele unei afecțiuni pulmonare cu tuse și expectorații reduse. Examenul nu a arătat nimic deosebit. La 2 martie 65 s-a stabilit diagnosticul de neoplasm pulmonar și hepatic. În ziua de 19, după ora 16, starea bolnavului s-a înrăutățit brusc, iar bolnavul a intrat în comă și a încetat din viață la ora 17.43. A apărut pe prima pagină a ziarului Scânteia buletinul medical al bolnavului numărul 1 al României. Pacientul de partid și de stat, Gheorghiu Dej, era semnat de elita medicii din acele timpuri.